Directorul artistic și director al Unitării de Prestigiu din România, are o frumoasă carieră de peste 25 de ani, fiind deținătoarea mai multor premii naționale și internaționale și prezentă în jurul concursului de spaniol din București, Paris, Sofia, Chișinău și alte țări. În prezent este desfășoară activitatea cu conducând o echipă de specialiști formați chiar pe domnia sa, în propria Academie de Spanii, a fost internă, pentru că a fost foarte